Noi jucăm un joc mai special, Critical Strike, vedeți și aici. Și ăsta nu l-ați mai văzut la mine pe canal, bine. Ne jucăm, nu uitați dați un like, un subscribe și să aprindeți clopoțelul. Cam atât am de zis. Hai să trecem la joc. What the? Cum bă? Gata, și-a revenit. Fix după ce am pus pauză, după o secundă și-a revenit. Deci am pus pauză și după o secundă și-a revenit. Cum? Ata ghinion. Bă, încarcă-te. Mă, că stau un minut degeaba. Până acum eram în lobby. Lăsați că știu eu ce. Așa, gata, am reușit. După cum vedeți, mi l-am descărcat ieri. Abia cât mă... What the fuck? Bă, mor. Ce naiba, mă, că... Vedeți aici internetul că e full? Vedeți? Vedeți? Uitați-l, bă! Un minut și... Deci... într-un minut făceam victory. Într-un minut deja era victory. Mă, Doamne! Mor! Mă, mergi. Mergi, bă, mergi, că nu ți-am făcut nimic. În afară să te arunc, că te-am aruncat înainte pe geam. Nu ți-am făcut nimic în afară să te arunc pe geam, nu ți-am făcut nimic. Repede. Hai, repede! Repede, bă, hai! Yes, gata! Iar harta asta, bă! Cu sniper. Hai cu rifle-ul. Apoi, după victoria asta, mergem și cu rifle-ul. Adică cu sniper. Să vezi că nu prea și așa bun, pentru că am ajuns la un level. La level 5. Și cam greu. Până acum. Foarte, kill. Mamă. Mă, credeam că e mai greu. Bun. Kill. Headshot. Mamă, prea bun, bă. Care a dat cu mine 1v1? Una i-am tras, mă. Una i-am tras. Nu-i mă ăsta. Charlie Brown. Mă bătut că... What? What the... What, bă? Nu, bă. Mă duc după voi. Că sunteți doi. Mă duc după voi, că sunteți doi și încă unul acolo. Bă, putoliți-vă, dar nu mai veniți ca animalele, că noi nu stăm în haită! Am așa... What? L-am omorât, bă, cu pistolul. Ia, mă. Am crezut că i-am retezat gâtul. Ia, mă, că e până nu-i retezezi la unul gâtul... Ia, mă. Mă joc tot jocul ăsta viață. Am murit. Trageți, mă, doar una trebuie să-i mai trageți, că am căzut eu toată viața. O să mi se întâmple și mie. No! Bă, dar nu mă mai luați arme din astea. Când le câștigați? Știu că pot să le cumperi, dar cum? Știu și eu cum să le cumperi, dar nu găsesc puncte din alea. Victory, v-am zis eu. Prea ușor, Victory. V-am zis că într-un... Poți să-mi spar capul?
știți ce fac eu acum cu telefonul? Eu țin telefonul în tavan. Și acum o să-i dau drumul jos. Vreți să auziți? Ați auzit? Nu cred că ați auzit cum i-am dat drumul jos. Cam asta a fost episodul